Salutare prieteni și bine v-am găsit într-un nou vlog. Astăzi vă arăt miei. Uitați, aceștia sunt miei. Ăla. Le-am dat mâncare, am mâncat. Sunt sătui. Cele e un berbecuț. Asta este o oiță. Aici paște iarbă. Au tot ce le trebuie. Fugi după o găină. Aceștia sunt miei. Aici intră și dorm. Uitați, acesta este cocoșul meu. Am mai avut un cocoș 2 și s-au bătut. Astea sunt găinile. Asta e mare, tare. Vin acum toate la mine. Și asta de când a ieșit din nou am spus că e a mea. Albă. Și asta este o găină albă. Am și pui, am. Un pui este la fel ca asta. Aici stau ele. Aici se ouă. Am luat un ou mai întâi. Și cam atât pe astăzi. Ne vom vedea în următorul vlog. La revedere!